Bună dimineața! După cum cred că observați, nu e nimic familiar în poza asta. Asta nu e ruta mea obișnuită către birou. Asta nu e motocicleta mea. Am vorbit cu un prieten să facem schimb astăzi. El este în spate pe motocicleta mea, ca să văd și eu cum se comportă motocicleta asta lui, care mă atrage foarte mult. Este un Yamaha MT-07, versiunea cu ABS, din 2015, cred că este motorul. Ia să... Așa. E un motor foarte, foarte lăudat în toate review-urile. Cred că îi place Toba Sport. Motocicleta asta lui are Toba Standard și, după cum cred că nu auziți, nu se aude aproape deloc. Deci chiar este silențioasă, dar motocicleta este una în 2 cilindri, în 4 timpi, 2 cilindri în linie, și are un potențial foarte bun pentru un sunet extraordinar. Dacă îi pui o Toba Krapovici, se aude foarte mișto. Am văzut pe YouTube. Da, deci despre motocicletă. 2 cilindri în linie, 689 de centimetri cubi, dezvoltă 55 de kW, asta înseamnă undeva la 75 de cai, dar se poate limita și există, adică poți să cumperi deja limitată la 35 de kW pentru A2. Așa. Bă, e foarte mișto motocicleta, pe bune, deci e foarte zvelt, așa, e mai ușoară decât motocicleta mea, cu vreo 20-25 de kg. Și deși are mai puțin cai putere, are un cuplu puțin mai mare și mult mai jos. La mine cuplu maxim este la 12.000 de ture și la lui cuplu maxim e la 6.000 sau 6.500, ceva de genul ăsta. Deci vă dați seama, e diferență foarte mare. De asta este mai potrivită pentru oraș, MT-07 ăsta. Este parcă puțin mai mică decât GSR-ul meu. Am impresia că sunt mai în față pe motocicletă pentru că instrumentele sunt pe ghidon, la mine sunt în fața ghidonului și parcă e puțin mai lungă motocicleta. Dar e foarte manevrabilă. Foarte manevrabilă.
și foarte sprintenă. N-am băgat mâna în accelerație chiar până la capăt, dar mi se pare foarte sprintenă. Îmi pare rău că pe aici încă nu au înflorit copacii. În București e temperatura puțin mai ridicată și toți copacii sunt înfloriți. Și speram să fie și pe aici. Uite, au început, dar foarte puțin. De ce vă spun asta? Atunci când mergi cu motocicleta, spre deosebire de mersul cu mașina, ești mult mai prezent în mediul în care mergi. Simți absolut toate mirosurile. Uite, a început să miroasă copaci înfloriți, pentru că suntem în localitate și e un pic mai cald aici. Și primăvara este un anotimp foarte mișto de mers cu motocicleta, sincer. Sunt toți copacii înfloriți. E foarte mișto. Miroase a tămâie în momentul ăsta, deci o fi vreo biserică pe aici prin zonă. Traseul ăsta pe aici e un traseu pe care l-am descoperit anul trecut. Puțin mai lung decât traseul meu standard prin oraș, mai lung cu vreo 40 de kilometri. Dar mult mai mișto și din când în când chiar merită să mai ieși din oraș. Are și câteva curbe, îți mai faci puțin mâna, mai profilezi cauciucurile și mai schimbi și tu, mai schimbi puțin peisajul. Ce frumos miroase! Deci chiar anotimpul perfect pentru așa ceva. Sincer. Să mergi pe lângă toți pomii ăștia înfloriți e foarte diferit față de atunci când mergi cu mașina. Uite, pe aici mi-am pierdut crash-pad-ul ăla. Mi-a căzut și s-a dus dracu pe câmp, nu l-am mai găsit. Sper că v-a plăcut episodul de astăzi. Vreau să mai fac lucrul ăsta, să mai fac first ride-uri cu alte motociclete. Mi se pare interesant să experimentezi și cum se comportă alt motor. Și ce a fost interesant la MT-07 ăsta, că e și gândit altfel motorul efectiv. Este cu 2 cilindri în loc de 4 și gândit să tragă altfel. Wow. Ia să vedem noi cum facem aici. Nu mi se pare chiar atât de wow cuplul ăla. Adică eu simt că nu mai e acolo jos, știi? Când
debraj nu explodează așa, dar are putere și asta. Da. Bine, și de jos. Și trece liniar așa, fără... Da, exact, nu e puțin tunat motorul ca să fie cât de cât liniar. Are un pic pe la 10.000 sau după 10, e un pic, știi? Dar e mișto și chestia asta că are un pic acolo. Poți să... Dacă ajungi până acolo, poți să te joci, știi?